ai aparat dentar sau implant, sigur o să declanșezi toate alarmele la aeroport. Sunt sigură că te-ai gândit la asta, nu? Ei bine, nu are rost să-ți faci griji, pentru că nu aparatul dentar sau implanturile nu declanșează nicio alarmă, pentru că nu au o cantitate suficientă de metal sau o compoziție anumită așa încât să se întâmple asta. Da, dacă ai bricege, cuțite sau forfecuțe, cu siguranță se vor declanșa alarmele și le lași la aeroport, dar nu este cazul atunci când vorbim despre tratamentele stomatologice și te felicit că le-ai urmat.